Salut și bine v-am găsit la primul nostru vlog aici cu Andrei. Zici și tu salut. Salut băieți. Nu ne arătăm fața pentru că la 50 de abonați ne arătăm fața. Acum mergem sus pe coastă acolo să vedem dacă este apă. Dacă nu este, ne întoarcem înapoi. Ne-am dus vaci și a venit boi. Dacă nu, mergem la pădure, vrei? Da. Mergem la ocol, facem baie. Da. Facem și vlog. Da, da. Uitați băieți, cam aici este. Unde o să mergem noi. Dacă vreți al doilea vlog, abonați-vă. Și dați și un like. Și o să facem și gaming normal. Da, o să facem pe canalul meu și pe canalul Steli. Numai că... eu nu mai pot să filmez cu jocul. Asta e, ce să-i faci? Da, asta e viața. Azi n-am postat episoade. Că n-am avut ce. Uitați-ne umbra. Uite, hai, filmăm telefon cu telefon, hai. Bă, dar mă vezi? Nu te vezi, stai. Bă, te-ai văzut. Te-ai văzut? N-are nimic, nu mă. Examen pula mea. Bă, nu strike. Nu ne luăm, mă. Mă dă nicum de cenușa. Da, chiar asta. Bă, ne-am arătat fața, dar nu o să se uite acum, care să se uite, zi tu. Cine să se uite, mă? Ne-a făcut pe picioare ca dracu. Ca porci, ia uitați ce e asta. Am vrut să ne arătăm fața la 50 de abonați, dar la 50 de abonați să ne punem facecam. Ne punem o pulă în cur. Bă, nu mai înjură. Mai avem ceva de mers, băieți. Hai să nu mai înjurăm, că eu nu-mi strike. După aia mergem acasă, aia părăsită? Da, spargem ușa. Da, da. Uitați băieți, acolo este o casă bântuită. Acolo s-a ținut... Acolo s-a... Uitați acolo, uitați. Părăsită. Acolo s-a sinucis. Acolo mi se pare că mai e unul, spânzurat, nu știu sigur, dar... S-a sinucis o fată, nu știu, 20 de ani că s-a însurat și s-a sinucis și a venit... Și-a violat-o. Da, și a venit jandarmii și au găsit-o moartă. Acolo, la casa aia. Uitați, la casa aia, acolo. Uite acolo, de când zom, uite acolo, fix acolo. Da, acolo băieți. Acum mergem să vedem dacă este apă, dar nu pui căretul. Uite, ți arăt în spate, întoarce în spate, hai, așa. Acolo a plouat de-a rupt. A plouat, băieți, de rupere de nori. Exact. Aici în război ne-a plouat, s-a făcut ca dracu și la mine în Casincea, care este 8 km distanță, n-a plouat deloc. Bă, este acolo, pe drumul de la Războieni în Casincea, este șoseaua și să zicem că aici e șoseaua, da? Și aici nu e apă și aici e apă. După aia acolo nu știu cum o să intrăm, băieți. Facem tot pe episodul ăsta sau încă unul? Acum, episodul ăsta... Mergem la bortoacă. Să vedem dacă este. Ne-am luat noi camere de filmat. Am luat un telefon, dar camere de filmat le-am lăsat acasă, că nu mai aveam baterie. De rău, mie mi s-a închis camera, nu știu la prostul ăsta dacă i s-a închis. Cred că i s-a închis. Da, încă nu mi-a venit mie. Camera? Nu mi-a venit. Mâine. Mie mi-a venit de mult. Bă, nu, eu dacă fac așa se vede? Nu cred, nu știu. Bă, da, cred că da, nu știu. Cum e la iPhone. Bă, ești prost, aveam 53% baterie și acum mai am 40. Se duce baterie repede. Eu am 78. Se duce repede, ești prost? Eu am 82. Bă, se duce repede. A mea s-a dus 10% repede. Mi s-a dus 4%. În 4 minute, cu mare asta. Dar nu se vede nimic, e bun. Hai să privim una frumos. Uitați băieți. Uitați. Frumos a fost, dar e frumos, rău, dar știi ce e șmecher să vede. Uite că se vede. Mamă, uite ce să vezi. Uite, zici că uite. Da, șmecher. E șmecher, belea. Hai să ne continuăm noi drumul. Nu știu dacă se vede pe filmare, dar este puțin noapte, nu știu. Acum, uite, uitați luna, nu știu dacă se vede. I-am dat zoom. Uite luna acolo. Nu se vede. Se vede. Uite ce mică se vede, uite.
Te serii, uite. Uite, uite, și la mine se vede. La tine să uite o leacă, așa, zici că e... Hai să ne continuăm. E luna plină la Să ne continuăm drumul. Nu e. Ne-am... Se e milună. Bă, suntem și noi youtuberi. Mamă, ce departe sunt nebuna. De uitați. Tocmai de acolo am mers. Unde vede acolo. Cred că am mers 1 kilometru. Din mașina albă. Da, da. Da, Băieți, cred că am mers 1 kilometru. Pentru asta lăsați dracu și un like. Și abonați-vă. și noi mergem pe jos, uitați. Da, uitați, pe jos mergem. Suntem ca dracu făcuți. Uitați, pentru voi am venit prin Tarap aici, ne-am făcut pe picioare ca dracu, după aia trebuie să facem și bani, dar numai pentru voi am făcut asta. Că vă iubim abonații. Mergem la casa aia. La casa ai bântuit o să fie berea tare. O să ne facem ca dracu și acolo. Berea o să fie. Bă, se duce repede baterie, mai am 37. 37? Da, Sunt mortul. da, uite. Bă, ești prost? Da, se duce repede dacă filmez. O fi... Eu am 77, mă. Mie nu mi se duce repede, dar ție oricum la iPhone se duce repede. Se duce repede că mie îmi consumă multă asta. 36. Îl las până la 30 și după aia nu mai închid. Vedem dacă este apă. Dacă nu... Dar mai lângă mine ca să audă și aici. Da, adevărat. Că ești beat. Da, nu. Ia mă, e? Ia apă, mă. Păi scoate puțină. E? Da. Și că se vede pe film. Hai, pune mâna. Da, bă, da. E, mă. E. Până aici a fost și cu episodul ăsta. Eu o să-l închid, nu știu dacă îl închide Andrei. Și ne ducem acum la casa. Uite, vă mai las puțin apusul. Am și eu vă las. Pa, pa! Vedem data viitoare. Peste un minut, adică 5-6 minute. Hai, pa! Pa! Pa!